Bucățele. Chicken nugget. Chicken nugget is my favorite song. Bună ziua, prieteni, tot eu sunt, doar că cu 10 ani mai tânăr. A child. No. Salut, prieteni, bine ați revenit la un nou episod din seria voastră preferată de pe YouTube, Kiss or Slap. Știm cu toții că era momentul să filmăm un nou episod de cumpărat versus gătit și nu se putea mai bine decât cu această zi însorită, cu această lumină proastă pe care o am. Oricum ați citit și în titlu și nu e niciun secret, invitata noastră specială de astăzi este nimeni altă decât Roxanne, care după ce o să mănânce din ce gătesc eu, o să câștige Eurovisionul 100%. Sincer, m-am tot gândit ce aș putea să-i gătesc lui Roxanne și nu știu exact ce îi place, așa că nu vreau să dau în bară. Așa că o să sun pe FaceTime și o să vedem cu toții ce o să-i gătim. Bună, lumea! Salutări! Ce faci? Bine, nu de mult am ajuns acasă și am avut o tragedie. Mi-a mâncat pistica mâncarea. Mâncarea ta? Da. Păi este ziua ta norocoasă! Serios? Mamă, și nici n-ai idee ce o să-ți fac de mâncare, pentru că nici eu nu am idee ce să-ți fac de mâncare. Și aici aș vrea să intervii tu, dacă se poate, cu o idee. Gândește-te că azi sunt, nu pot să spun servitorul pentru că sună așa, dar îți fac poftele. Ce te pun să-mi faci de mâncare? Nu vreau să, nici nu vreau să risc, știi ce zic? Hai. Pisica mea mi-a mâncat un sandwich pe care chiar voiam foarte tare să-l mănânc. Ori sandwich, ori paste. Eu inițial mă gândisem să-ți fac ceva dulce, un cupcake, un lava cake, ceva, da. Sau lava cake, ar fi de foarte bun asta. Deci mutăm pe lava cake? Da. Da? Mai convins. Păi atunci o să-ți fac nu că un lava cake, o să-ți fac lava cake-ul. Serios, o să-mi pun tot sufletul. Cred că am încredere și sunt și foarte bine asta. Păi atunci ce pot să zic, te aștept la mine și ne vedem atunci. Ok, aparent facem lava cake. Sincer, nu am de gând să pierd la episodul ăsta, pentru că am pierdut la ultimele probabil 10. Mi-a cam scăzut stima de sine, așa că nu îmi permit o înfrângere astăzi. Wait a minute. Poate nu sunt eu de vină pentru că pierd de fiecare dată. Poate e blestemată bucătăria. Am o idee. Am venit la mama în bucătărie ca să facem un lava cake ca la mama acasă. Ceea ce nu știți e că am un as în mânecă. Sunt eu. Am anxietate. Trebuie să fim puternici, trebuie să arătăm că noi știm. Lavă și ciocolată și tort, asta facem noi acum. Hai, dă-mi un ou să-l sparg așa. Dacă reușești, îți dau 5 lei. Deci mușchii mei minte nu are, așa că... Deci Alex mi-a promis că dacă sparg ou așa, sare cu 5 lei pe mine, da? Hai, unde trebuie fi? Să nu-ți drag cu mâna. Au, doare. Nu Dacă pot. îți dau 10 lei, poți? Da. Pot să spun doar că sunt surprins de mușchii pe care i-ai oricum. Încearcă tu, că dai 10. Eu, da. Mamă, ce dracu, mă, că nu putem noi să facem. Hai să punem gălbenușul măcar. Avem primul ingredient. Da, e bine, e bine. Cum să decojești un ou? Ce gătim? Paste? Paste? Trebuie să comandăm. Ne luăm și noi de mâncare. Da, paste. Crezi că se mai poate utiliza? Cum să nu? Dar e super ok. Nu, dar puteți să-mi dați și mie un subscribe pe canalul meu de YouTube, Edi Brandabura. În descriere. Hai mă, pe care luăm? Șef Paul. Gata, am pus comanda, șef Paul, vreau să știi că n-ai nicio șansă. Nu știi cu cine te pui. Acestea sunt lava cake-urile noastre. Peste o oră. Trebuie să începem cu începutul, Edi. Ceea ce nu se așteaptă șef Paul este că eu m-am uitat deja la un tutorial. Bună ziua. Și bine ați venit la emisiunea de azi, unde o să pregătim pentru dumneavoastră. Asta e că contează că vorbește mult. Vreau ca masa mea să arate ca masa ei. Trebuie să aducem o drujbă din aia să facem rotundă. Hai să ne înceară acolo. Tu îmi spui și eu provide. Ce nu mai știu română. O cană de griș. Untul. Bucățele. Zahăr. E suficient. Ciocolata.
Mulțumesc. 2 ouă. Păi, răspart. Păi așa mi le dai? 2 ouă. Efectiv, îmi pun asta în cap. Deci așa arată în realitate ceea ce văd eu pe YouTube la tine. Chiar asta faci. Astea trebuie să mi le dai mie și astea să le pui înapoi în frigider. Bine, fii atent, imaginează-ți 2 ouă Imaginați-le și voi. și 2 gălbenușuri plus albușuri. E bună. Zi. Făina. Făina, O făina. linguriță de făină. O linguriță de făină, ai zis? Și un bol. Clasicul bol. Mudarul bol. Să știți că ne-am spălat pe mâini înainte. Rip, ai fost un pui bun. Și tot ce și-a dorit vreodată a fost să ajungă Crispy Strips. Nu știu dacă înțelegi că eu nu-mi permit să pierd astăzi. This is the cântar. Totul este ca la carte și cartea este una de colorat. 110 grame de unt. Să-mi facă mie la tic. Urmează întrebarea. Câte grame de unt? Filmează aici că am pus la 0. Și acum cu un cuțit venim și alegem 120 și cuțit. Iar asta are 100... 10. Da? Nu știu. 3, 40, 60... Ba nu mă, cred că are fix 125. Wow, da, la fix. Nici n-am nevoie de cântare, eu când v-am spus atâta timp că ochii mei sunt cântare. Păi hai să punem asta în asta. Și acum 120 de ciocolată care are 200. Auzi, dar calculează în funcție de pătrățele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ori 4, 28. Ce calculam? Dacă 28 de pătrățele sunt 200 de grame, 120 de grame, puncte X. X egal 100... Gigi Becali. 16 cubulețe, 8. Și aici avem 12 cubulețe. Să mai știți voi că nu termină facultatea. 0,8. Că 0,8. Exact. Oh my god, cred că e 0,75. Păi da, uite mai aici. Draga mea ciocolată, e timpul să faci baie de aburi. Cred că e ok, nu? Nu știu cum să faci o baie de abur. Și lăsăm alea acolo până e pace în lume. După cum puteți, nu știu dacă se vede. Mamă, dar este super bine, mă simt ca Jamila, știi? Uite. Ia. Este pe afară. Și am pornit și cuptorescu. Hârjoanule. Pasul 2, doamna. Zahăr trebuie 50 de grame. Oh, nu, sunt 70. În acest bol vom adăuga zahărul, toate cele 50 de grame sau 75, 2 ouă, coajă e calciu, dar n-a căzut coajă, mă. Și 2 gălbenușuri. Aici. Păi nu. Mulțumesc. Mereu când separ gălbenușurile de albușuri, uit ce trebuie să păstrez și ce trebuie să arunc. Vedeți un desert. Super. Omletă. Mai trebuia făina? Nu acum, Dacă nu. după. Acum doar gălbenușurile și zahăr, nu? Da. Artezienele din Bacău. Mă rog, nu trebuie să atingă marginea sau așa. I-am concentrat bine. Am văzut un TikTok. Ironie. Făina. Combinăm cele două astea. Am uitat ceva foarte important. Ce? Am uitat protecția. L-am pus pe dos că era brand. Gata. Zi-mi fraiere, ești mecher, nu? Și acum partea mea preferată din a găti cu mixerul. N-am pus timer-ul. Pentru că am băgat la cuptor. Ah, ok. Să luăm onul ca să ungem astea. Da, trebuie cu unt? Da. Și luăm această pensulă și efectiv sunt și pictor și artist și da dracu și trist. Ok, una. După ce am uns toate șmecheriile și avem nevoie de încă niște făină. Iar cu această făină, prieteni, deasupra chiuvetei, ca să putem arunca excesul, tapotăm, cuvântul ăla cu tap. Cât puteți de bine, acum nimeni nu e perfect. Bun, și apoi ca să scăpăm de exces, Le spargem. le spargem. Mi-e prea bine să mai fac tehnica ei, așa că YOLO. Pentru a trece la următoarea etapă din a noastră rețetă, avem aici una taveta. Eu țin de forme tutor din ele. A, da.
Chiar arată super bine. Mai lăsăm cuptorul un pic să se încălzească, pentru că trebuie să fie exact la 230 de grade, iar cuptorul lui mama are exact temperatura scrisă pe el, ca să știi exact la ce temperatură îl pui, nu ca mine pe ghicite. 7 minute la cuptor și-s gata, ce părere ai? Putem să ne înscriem la ceva din ăsta de plătit. Da, dansez pentru tine. Mirează pentru fiul meu. Te crezi mecher, șef Paul? Și eu stau Olei! O să fie... Oh, ce micuți, ce asta, mă? De ce arată așa bine? Te urăsc. Hai că nu o să lase așa diferite astea. Ok, prieteni, am mâncat. Astea au stat vreo 15 minute așa. Vă rog să nu fie o problemă. O să le bag la cuptor pentru 7 minute. Cred că este ca timerul meu. 4, 3, 2, 1. Se va adevărat. Mamă. Doamne, să fie bune. Acum le lăsăm la răcit, iar pe una trebuie să testăm, nu? Că așa ne zice legea. Luăm ce am gătit? Cake-ul cu gingășie. Ce e asta, Edi? Hai, doar jumate, ok. Gen, are o textură bună dacă e să Da, fie da, așa. asta e în mijloc. Dar că trebuia să o dezlipim de pe pereți și nu s-a dezlipit. Hai să o gustăm, vrei? Da. Ce zici? E foarte bună. Da? Aș dori să vă zic că uitați-vă textura aici, da? Deci chiar așa, gen, imaginați-vă că l-am fi deschis acum și uite ce ar fi curs. Așa. E foarte bună. E super, super. E bună, bună, bună de tot. Vai, ce bună e, măi. Am schimbat cadrul, prieteni. Am schimbat direct casa. Vom încerca să scoatem unul dintre lava cake-uri. Da, vom încerca să scoatem pe toate. Dar nu mai faci așa brusc. Ai ieșit? Da. Mamă, frate, ce... Alo, ai cineva acasă? Mai ușor. Ah. Două. Wow, o să ieși cel mai bine. Asta e cel mai bine, da. Wow. Hai, curgi. Vezi? Ar fi curs dacă era moale, dacă era cald. Mamă, cât de bine arată. Da. Sper că e nașpa. Miroase ca al nostru. Nu e rău deloc. Gata. Prietenii, a venit momentul mult așteptat de mine. Sincer, sunt ud. Este chiar aici, în dreapta mea, este pregătită, este înflămânzită de pisica ei. Roxane, doamnelor și domnilor. Ce faci? Bine, aștept să mănânc. Dar Păi, asta gata. foarte mult pentru că îmi place ciocolata și... Na. Gătește ceva. Ce gătești ceva? Chicken, chicken nuggets. Chicken nuggets. Favorite song. Chicken, chicken nuggets. Chicken, chicken nuggets. Și o să fac și eu acum ca Stormy. Pești. Pești. Mi-am pierdut bandana și n-am ce să leg fac. Are, nu, are... N-are imensul, nu sunt de bandana? Da, mă, te leg cu asta de la draperii. Ce părere ai? Ok. Pare destul de safe, nu cred că văd nimic nici viitorul nu văd prin asta. Hai să-ți explic ce urmează să se întâmple. O să te leg și plec de acasă și te las aici. Unde am venit? O să ai în față o masă. Pe masa asta pe care... Asta, da. O să ai două farfiria. O să mănânci de amândouă. Îți dai cu părerea după fiecare. Da. După ce mănânci de amândouă, spui care îți place mai mult. Dacă zici că e a ta asta care îmi place. O să-ți dai ceva cum vieți. M-a rupt-o. Chiar nu văd, m-am strâns așa de bine încât simt că îmi pulsează ochii. Vezi ceva? Nu văd nimic. Mamă, ce tare e. Hai mă, Edi, că suntem buni. Zi dreapta sau stânga? Poftim un furculița, lingurița. Dreapta. Dreapta. Pe ecran acum apare că asta este prăjitura. Poți mânca. Acolo. Da. Stai înghețată? Este și... Wow. Wow. Cum? Simte, e clar. Cum ai simțit că e înghețată? Ce simțuri ai în tine? Mama, nu prea le-au. Firmitura. Wow. E gol. Îți dau eu. Ce tare, deci așa e live când e cumpărat versus gătit. Gura mare.
Ok. Cum ai cu ok? Aștept și cealaltă variantă. Ok. Asta este... Asta ai făcut tot tu? A doua, mi se pare că e mult mai densă, are densitate așa mai mare. Și prima e mai aerată. Da. După părerea ta de fată șmecheră care merge la Eurovision, care e mai bună? 1 sau 2 repede îmi spui acum? Sincer, 2 cred sunt așa mai buni. Nu pot să cred. Cât de sincer. Foarte sincer. Bine, poți să-ți dai alea jos. Asta e 1 și asta e 2. Ai zis că îmi dați mai după cum arată, dar deja am stricat eu pe asta. A curs din ea. Nu, din asta nu, din aia da. Deci punct pentru mine că curge. Ok. Adică ce te-a 2? A ta? Nu, din păcate. Dar acum nu pot să... Am zis așa doar că... Acum că mă uit. Asta nu curge, vezi? În mijloc nu curge. Dar asta, uite. Da. O să merg pe asta. Puteai să nu înfrângi inima, dar totuși ai făcut-o. O să mănânc pe toată asta. Hai, știu că e mai bună asta. Asta. Înghețate la fel amândouă oricum. Foarte bună, nu? Ai făcut-o cu ciocolată cu alune, cumva. Nu. Cu ciocolată bio. Mai bine. Asta e bine. Nu? Mulțumesc. Dar să Asta știi că ești un bucătar de săvârșit. n-am mai câștigat de când eram Ești mic. așa cum cânt eu. Dacă ar fi așa, sora mea, crede-mă. Am ales cu 2 prăjituri, adică... Hai zi, răspunde la întrebarea asta care este efectiv foarte importantă în ei sau nu la am să Da, la absolut. Vreau bucătare mai personal. Vreau să merg la Eurovision, bucătar personal Roxen. Oricum o să rup, eu am încredere în tine, sincer. Bine, când plecăm la Eurovision? Pe o mai. 8 mai. Treceți la Roxen pe pagina de Instagram și susțineți-o și mai ales când pleacă la Eurovision cu noi. Dați-ne subscribe amândurora. Găsiți toate conturile ei în descriere. Atât. Ne vedem săptămâna viitoare. Pa!